Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd puțin care sunt mesajele Universului pentru tine în acest moment și poți să te gândești la o persoană, poți să te gândești la cariera ta, la viața ta, în general vorbind. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, fix cum simți, fix așa procedezi, sau un număr pentru tine și un număr pentru o altă persoană. Și avem numărul 1, acest pachet de tarot, și numărul 2. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales pachetul de cărți numărul 1. Haideți să vedem, în primul rând, despre ce este vorba. Da? Care este situația în care tu te afli în momentul de față? Să vedem prima carte. Bun, în primul rând, ori ai întrebat de o femeie, ori tu ești femeie. Văd aici o energie foarte puternică, o energie care vorbește în mod special despre puritate, despre iubire. Văd aici o persoană jucăușă, energică, dar uite că văd și o soluție. Soluția pentru tine are legătură fie cu o călătorie, fie este o soluție, da, legată de o schimbare pe care tu dorești să o faci. Ce mai văd aici este faptul că în momentul de față, dacă ești femeie, văd că aștepți un răspuns de la distanță, dintr-o altă țară, dintr-un alt oraș. Dar mai văd aici și faptul că totul se poate debloca pentru tine prin această femeie sau probabil prin tine, dacă ești femeie. Bun, hai să mai vedem următoarea carte pentru tine. Ok. Văd că ești o persoană foarte, foarte puternică și văd că în momentul de față ai lângă tine persoane care te ajută, persoane care se inspiră de la tine. Sunt oameni care te respectă foarte mult, oameni care consideră că ai ceva special. Și uite, văd aici faptul că ai parte de foarte multă bucurie, da? Foarte multă bucurie. Pe de altă parte văd că suferi, ai o suferință aici în inima ta, este o suferință care să știi că durează de ceva timp. Este o suferință fie legată de o petrecere, fie o suferință legată de o persoană dragăție. O surpriză legată de un eveniment important din viața ta. Hai să mai vedem următoarea carte. Wow, ok. Aici văd clar, uite, ori niște probleme pe care le ai, fie pe cariera ta, fie pe viața ta, fie sunt niște probleme în legătură cu o relație oficială. Da? Ai pe cineva în jurul tău. Dacă ești femeie și ai alături un bărbat puternic, un bărbat care se mișcă greu, este o persoană influentă, cineva care ia foarte greu decizii, uite că persoana asta are niște probleme foarte mari din punct de vedere profesional. Dacă e vorba despre tine, atunci problemele sunt ale tale, dar uite că situația asta ține aici de o alegere pe care persoana asta o are de făcut sau o alegere pe care tu o ai de făcut, fie legată de o nouă viață, un nou început, fie este vorba despre o alegere legată de un copil sau ceva de genul acesta. Hai să vedem următoarea carte pentru tine. Da, aici, repet, ai alături o persoană care suferă foarte mult, este o persoană care se sacrifică pentru a fi cu tine sau este o persoană care are o suferință foarte mare în dragoste pentru că nu mai găsește ieșirea dintr-o situație, da? Fie este vorba despre o suferință legată de un mod copilăresc prin care cineva abordează situația, fie aici, uite, este vorba despre o nouă persoană sau despre o problemă pe care cineva o are cu un copil sau cu cineva în viața lui sau în viața ei. Bun, hai să vedem puțin despre ce este vorba. Vreau să mai clarificăm puțin informațiile despre această persoană din jurul tău.
Dacă ești femeie, văd că ești o persoană foarte puternică, dar văd că ai suferit mult sau încă suferi. Dar hai să vedem ce e cu această carte. Da, este o relație care durează de ceva timp. Poate să fie relația ta sau o relație în care cineva este implicat din jurul tău, pentru că de aici este problema, din această relație. Și uite, văd aici pe cineva care se gândește la tine, se gândește să te întâlnească, să discute cu tine. Cineva își dorește o întâlnire, da, cu tine. Pe de altă parte, văd aici foarte clar faptul că cineva nu dorește să renunțe la tine. Da? Dacă, uite, văd aici o energie masculină, un bărbat care este foarte gelos și care are și niște probleme foarte, foarte mari. Hai să vedem puțin ce este cu această femeie. Fie ești tu, fie e altcineva. Este o femeie cu o intuiție foarte mare și cu o protecție foarte mare asupra sa. Da? Dar văd aici că persoana asta nu are mulți prieteni sau mai văd o femeie care are niște probleme cu un bărbat. Mai văd o femeie introvertită puțin. Ok. Dacă ești femeie, văd că ești extraordinar de bine organizată în momentul de față, ești foarte credincioasă, ții foarte mult la anumite principii, la anumite valori și nu vrei să renunți la ele. Dar, așa cum spuneam, văd niște vești aici pe care le-ai primit sau pe care urmează să le primești și care nu îți plac. Să vedem ce este cu această carte. Văd aici o persoană care are tot felul de gânduri negative. Da? Pe cât de sensibil sau sensibilă ești, mai văd o persoană aici care este extraordinar de rațională. Da? Extraordinar de rațională. Văd o bucurie pentru tine în casă, văd o întâlnire frumoasă, cu pasiune, o întâlnire în care totul e bine, însă totuși te văd aici trist sau tristă. Sau ai o persoană care lucrează cu mintea, este o persoană care face tot felul de strategii și omul ăsta să știi că are niște probleme, da? Sunt niște probleme. Uite, te simți foarte dezamăgit sau e cineva în jurul tău care are foarte mari probleme. Totuși, din ce motiv e dezamăgirea asta? Că eu totuși văd că lucrurile sunt bune, dar care e motivul? Motivul e dragostea. Dragostea. Nu este ceea ce îți dorești, fie la muncă, fie din punct de vedere personal. Da? Cineva suferă aici. Văd două persoane care suferă. Da? În unele cazuri simt aici că este vorba despre ceva mai mult de atât, adică e o încurcătură mare aici în dragoste pentru unii dintre voi. Dacă ești o persoană singură, încearcă să ieși din starea asta, pentru că altfel nu apare cineva în viața ta. Da? Așa cum a rămas la baza pachetului această carte, inima, deci iubirea. Iubirea e importantă pentru tine. Bun, hai să vedem puțin, sau este important să-ți placă ceea ce faci, că pentru unii despre asta este vorba. Hai să vedem și un sfat din partea îngerilor romantici. Uite, mesajul este că nu este suficientă atracție sau chimie pentru a menține această relație. Asta ar spune această persoană puternică, dar văd și o nouă iubire sau o împăcare în cadrul unei căsătorii sau o împăcare în cadrul unei relații serioase. Soluționarea, da, acestei probleme este printr-o căsătorie sau prin asumarea unui angajament serios. Mai vreau o carte pentru tine. Să aștepți. Ți se spune că se merită să aștepți pentru că timpul divin este la muncă în favoarea ta. Chiar dacă acum este o decepție, este o problemă pentru că cineva poartă o mască falsă. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție.
Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și dacă dorești, te aștept cu drag la încă un alt număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales numărul 2. Hai să vedem, așadar, ce mesaje avem pentru tine aici, ce trebuie tu să cunoști. Să vedem prima carte, situația. Wow! Se pare că în momentul de față, văd aici fie o relație cu străinătatea, fie o relație cu o persoană care se află într-o altă țară sau o persoană care este dintr-o altă cultură, dintr-o altă religie. Văd că ai foarte mare legătură cu zona online, cu internetul, dar văd aici și faptul că ai o speranță extraordinar de mare. Treci printr-o perioadă în care studiezi probabil științele acestea ezoterice sau treci printr-o perioadă de intuiție extraordinar de mare. Simți și vezi cum visul tău devine ușor realitate. Ai o dorință aici, fie să te întâlnești cu cineva, ai o dorință să cunoști pe cineva, să-ți găsești un loc de muncă. Da, însă văd aici pe cineva, deci văd o energie masculină care fie are probleme în carieră și interesant e că povestea asta s-a repetat puțin, adică mesajul ăsta s-a repetat și la numărul 1, dar cumva diferit. Fie este vorba despre o persoană care minte aici în legătură cu niște probleme pe care le are. Văd o energie masculină care fie are probleme, fie minte. Pentru că, uite, eu văd aici un nou început foarte stabil care este prezent în viața acestei persoane. A primit o veste și în momentul de față nu prea știe ce să facă. Nu știe dacă să-ți spună sau nu. Să vedem următoarea carte. Foarte mult albastru până acum, deci multă comunicare, multă claritate. Văd aici cineva care vrea să facă o călătorie spre tine sau tu te pregătești pentru o călătorie îndepărtată. Urmează o schimbare foarte mare în viața ta, foarte rapid, din momentul în care vizionezi citirea. Este o schimbare care te va ajuta să te așezi, care te va ajuta să-ți clarifici lucrurile, fie la locul de muncă, fie în dragoste. Da? Fie în dragoste, pentru că, uite, aceste minciuni vor fi scoase, da? Vor ieși de aici. Vrei să pleci, da? dintr-o situație, dar atenție la influențele unei persoane. Cineva se îndreaptă către tine. Unii văd aici că vreți să rezolvați ceva legat de o mașină, ceva legat de un drum. Bun. Wow, ok. Ești o persoană extrem de spirituală, asta văd aici clar. Deci tu simți lucrurile la un alt nivel. O femeie, văd aici, care te privește și care ar dori să știe mai multe despre tine. Este cineva care te privește din umbră, care te ghidează, dar atenție totuși și la această femeie. Atenție la drumurile pe care le faci la o vreme de seară. Da? Soarele și luna, ok, și casa. Păi, dragilor, aici e ca și cum viața ta merge într-o direcție, nu prea înțelegi tu ce se întâmplă, dar uite, văd foarte mare bucurie aici, în casă, în familie. Ceva se rezolvă, uite, ai un prieten care ține la tine, care te iubește, care ți este alături, da? Cu toate că, uite, văd niște probleme aici legate de o femeie, repet, și cineva care nu vrea să plece. Unii văd aici că veți auzi fie de un proiect nou, fie de un copil care se naște fie în familia ta, fie în altă familie. Dar luna asta îmi spune că ori nu te bucuri, ori nu înțelegi foarte bine cum stau lucrurile. Dacă este vorba de o relație, văd aici o întâlnire, dar apoi văd că lucrurile totuși merg spre o ceață totală. Hai să vedem puțin steaua despre ce vrea să spună, spre ce anume speri tu sau ce e cu speranța asta.
Tu speri foarte mult să ajungi o persoană independentă, speri foarte mult să-ți găsești liniștea, dar vezi că, nu știu, dacă ești și speri ca o relație să mai învie, dacă sunteți despărțiți sau lucrurile chiar nu mai pot funcționa aici, e o speranță care nu prea are șanse de reușită pe termen lung. Îți dorești foarte mult să primești un răspuns în legătură cu niște bani. Îți dorești ca răspunsul să fie pozitiv. Din nou, deci tu ai o speranță aici foarte, foarte mare. O speranță legată de o călătorie îndepărtată, legată de o schimbare mare în viața ta. Asta văd clar. Uite, ceva legat de o întâlnire, pentru că aici e clar că văd o relație la distanță pentru unii dintre voi. Îți dorești o întâlnire, îți dorești iubire, îți dorești pace, liniște, dorești să cunoști pe cineva. Hai să vedem această carte despre ce vrea să-ți transmită. Da, văd aici un drum care e cu supărare, fie pentru tine, fie pentru cineva anume. De asemenea, văd aici o supărare legată de o mașină sau o supărare legată de această schimbare. Cineva este trist aici, da? Pentru această transformare, pentru această schimbare. Sau la acest drum au loc niște discuții care vor supăra pe cineva anume, pentru că văd o discuție distantă, da? O discuție în care va fi distanță între voi. Sau în continuare se menține această relație la distanță. Bun, văd aici o problemă pe care cineva o are. Repet, fie la o mașină, fie în cadrul unui drum. Atenție puțin și tu pe sănătate aici, în viitorul apropiat. Încearcă să faci mai multă mișcare. O persoană supărată care stă aici departe de tine, uite, și niște vești pe care le primești. E ca și cum ar fi o persoană izolată sau cineva care stă deoparte. Văd o energie masculină care dorește o întâlnire, dar în urma acestei întâlniri ceva se clarifică, ceva se stabilește. Hai să vedem luna, despre ce vrea să-ți spună. Luna vorbește despre niște planuri pe care cineva le are așa ascunse din umbră. Sunt niște lucruri destul de ciudate aici la mijloc. E o persoană care poartă uniformă sau o persoană care devine mai rece, da? Sau o relație care devine mai rece. O femeie iarăși te poate ajuta sau intuiția ta te poate ajuta foarte mult pe tot ce ține de această carieră. Și uite că e o persoană importantă care îți va da o veste și care îți va arăta o imagine la care tu nu te aștepți, da? La care nu te aștepți, și anume că fie mai este cineva în această relație, fie omul ăsta nu vrea nimic sigur, nu vrea nimic stabil. Însă văd aici că tu, printr-o metodă oficială, fie printr-un site de socializare, da? Că nu e neapărat să te întâlnești cu cineva, printr-o cunoștință comună, da? Tu afli aici ceva, da? Afli aici ceva. Dacă ești într-o relație, vezi că persoana asta te cam urmărește, e cu ochii pe tine. Hai să vedem acum și un mesaj din partea îngerilor romantici pentru tine. Ce trebuie să cunoști? Wow! Bun. Ți se spune să înveți și să ierți. Pe cât vei face pace cu trecutul, pe atât experiențele tale vor fi mult mai frumoase în prezent. Deci trebuie să lași puțin trecutul în urmă. Și ți se spune că da, acesta este sufletul tău pereche. Să mai vedem încă un mesaj.
stai optimist în ceea ce privește dragostea ta, gândirea pozitivă și credința îți pot aduce romantism și iubire. Da? Și ți se spune să-ți iei puțin un timp ca să te iubești pe tine în primul rând, să reflectezi puțin asupra priorităților tale și de asemenea văd o chestie că cineva trebuie să renunțe. Da? Cineva trebuie să renunțe la o fostă iubire sau la o fostă relație. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Dacă ați rezonat cu mesajele, nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la un alt număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.